Am simțit să pun mâna pe cărți acum și m-am lăsat ghidată de uleiul de angelică și de ceaiul de șafran, care e rază din soare ruptă și adusă aici pe pământ. Și citirea este asta. Tema principală este adevărul cutezător la propriu și figurat, care nu mai suportă măștile. E o energie care se va manifesta pe plan general, să spun așa. E vorba de lupta interioară cu atașamentele exterioare, care dacă este finalizată cu brio, va duce la echitabilitate și în cele din urmă la primirea darului. Aceste cărți au încheiat și citirea anterioară. Degetele mele sunt pline de șofran de rază de soare și magia a fost așa că Universul mi-a dat acest mesaj, oglindire frumoasă și colaborare grațioasă. Să ai o seară frumoasă! Colaborarea asta s-ar putea să fie una de lungă dată.